găsit niște bentițe, dar știți cât le-am căutat? Ah! Mă iertați! Bună ziua, doamnă! Bună ziua, bună ziua! Cine e dragă asta? Vreo rudă din provincie? Da, e o mătușă. A venit să-i facem pedicura. O mătușă? Ce mătușă avem, e dragă? Mătușa lui tata, tanti Lola. Da? Eu sunt Lili. Încântat. Ați intrat pe mâini bune, să știți. Da! Am intrat să văd cum mai ies acum. Ah, ce simpatică. Sunteți maritată? Nu, mai mult căsătorit aș putea spune. Aveți copii? Nu, ferească Dumnezeu, mai e timp suficient. Păi da. Păi și burtica? Ce? Ia uite, nici nu mi-am dat seama, sunt gravidă, tu. Ce simpatică. Lili, doamna se grăbește, trebuie să o coafăm. Dar de ce e dragă așa păroasă? Parcă ar fi din planeta maimuțelor. Hormonii, dragă. Sunteți actriță? Nu, vai de mine. Mami, înseamnă cu cineva la gușa aia de pelican. Crezi? Mie nu mi se pare. Dacă îmi dau seama, vin și spun. Așa să faci?